Salutare și bine m-ați găsit la un nou episod. Azi facem un tutorial cum să instalezi Brawl Stars 3D. Păi eu am fișierul, o să vi las în descriere. Da, eu am fișierul și eu vi las în descriere. Eu l-am aici, vedeți? Ăsta apăs pe el și îi dau instalare. O să vă las fișierul în descriere. Așteptăm să descarce. Totuși cred că pun o mică pauză. Să instala și putem da direct deschidere. Cred că e sonor, dar la jocul nu știu. Am dat să nu fie cu sonor. Și aici e cam mai de mult de acestor, dar ne dă gemuri și cu gemurile facem tot așa și avem multe gemuri. Și pe shop aici sunt brawleri. Și da, trebuie să dai pe chest ca să faci gemuri. Și nu mai am niciun brawler pentru că am. Și acum ne selectăm brawlerul. Hai să-l iau pe Colt. Am pus pe el și l-am. Song. Hai să dau pe showdown. Dau play. Aici trebuie să așteptăm puțin. Bă, nu mi-am pus nume, nu contează. Aici sus puteți să vă puneți nume. Bă. Trebuie să așteptați un pic după ce dați play, dar ce-ai? Ba, uite. Și da, facem timp. Te omor. L-am omorât, bun. Iau chestul ăsta și ăsta e Brawl Stars 3D. O să vă arăt meciul ăsta. What the fuck, ce-am apăsat? Nimic. Bă, și de ce scade viața? A, da, am pușcă ăștia mine. Și asta de aici verde viața. Dă-i la obi, dă-i. L-am urât victorie. Nu mai dau play again, o să dau exit. Și da, cam atât a fost acest tutorial. Pa, pa.